Mă faci cu gura făcut acolo. Dacă nu mă dau așa, Nu pot să fac mai mult decât ceea ce am comendat să fac. dacă știi să mă puși mai bine. Ce vreau eu nu vreau să văd mâini rupte, eu nu vreau să dau. Am să-mi fac o echipă de șoc de 10, de 20 de persoane și o să venim la Pungești cu toții atunci când o să fie foarte multe chimicale, apa otrăvită, o să fie tot contaminat în jur. Și atunci o să vă prindem pe câte unul dintre jandarmi și o să vă servim forțat cu chimicale. Sunteți de acord? Sunteți de acord? De fapt, când cineva tace, se merge pe prezumția că e de acord cu ce se va întâmpla sau cu ce s-a întâmplat. La fel și cu răspunsurile dumneavoastră când vă întrebăm despre actele ținute secret de Chevron, pur și simplu tăceți. Pentru că sunteți de acord cu hoția Chevron. Iar asta înseamnă că într-adevăr sunteți de acord și cu o porție de chimical.